o familie. Eu sunt prima dată la centru. Îmi place aici. Ne distrăm, facem activități, punem mai scriem scrisele, că ne jucăm cu poșica, facem teme, ne cheamă poșica și aici zicem noi. Temele sunt ceva foarte important la centru și după aia ne vom juca. Ne facem aici temele ca să avem timp liber să ne jucăm acasă. Avem jucării multe, leagăne, tobogane, copii mulți. Avem unele reguli, să ne jucăm împreună și să nu ne certăm. Da. Mai este o regulă, când vrem să ne jucăm și noi cu ceva, cerem voie și rugăm frumos pe copilul acela să ne lase să ne jucăm și noi cu acea chestie. Tata mi-a dat și mie trou. Eu eram după mine, că eu eram. Da? Avem aici cea mai delicioasă mâncare. Îmi vine să iau și cu farfuria cu totul. Noi plecăm acasă, cei care locuiesc la Orlați pleacă cu Nea Tudorică, iar cei care nu locuiesc la Orlați pleacă cu microbus. Pa! Deci vă recomand, la centru este foarte. Da, perfect. Copiii care își doresc foarte mult la centru să veniți. O să aveți prieteni noi. Da, pe noi mai exact. Noi. Vă așteptăm!